Care sunt aceste amenințări care ne grăbesc să scoatem 10% din PIB sec ca să ne salvăm securitatea? Problema noastră e că nu avem lideri. Asta este tot o amenințare. Cea mai mare vulnerabilitate a României sunt ăștia care au condus apărarea României. Ia uite acolo, grași, frumoși, tunși, la cravată. Doamne ferește să vină războiul, să nu-i vezi pe ăștia pe o listă de trădători ai României. Că au subminat armata, au subminat economia națională, nu e în stare România să facă nimic și s-a predat, cum spuneam până la urmă. Nu vrei buget cu 40 de miliarde de euro la apărare? Ok. Vladea, noi ne predăm pe loc de pauză. S-a terminat. România a scăpat și nebătută, nu va mai scăpa nedesfințată. În afară de ăștia care au condus apărarea României, astăzi apărarea României e condusă de CSAT. Jenant, adică eu sunt șeful. Nicușor Dan, șeful CSAT-ului. Ia uite ce tronează el acolo, da? Băi, e posibil o comedie mai mare. Omul râde. Hofi, nu avem strategie, nu avem armată, nu avem lideri, nu avem resursă umană în armată și nu avem echipamente. Asta e situația de azi. Și tu poți să spui foarte bine, dom'le, suntem în asemenea hal în această culoare neoptimistă a vieții, încât ce rost are să mai dăm? Mai bine nu mai dăm deloc și anunțăm că am desfințat armata și noi suntem dispuși, popor român, să fim violați de orice popor care vine peste noi.